am citit Apostolul Pavel din închisoarea din Roma, scrie fraților din Efes, acolo unde a stat în a doua și a treia călătorie misionară, a plantat o biserică, a constituit un grup care să se apropie de Domnul, să-L cunoască pe Domnul Iisus într-un oraș idolat, într-un oraș foarte greu. Și dacă citim Faptele Apostolilor, capitolele 19-20, vedem ce probleme, ce situație a trecut în acest mare oraș al Antichității, unde erau tot felul de situații, stări, unde la loc de cinste era zeița Artemis, pe care o venerau, Diana, erau vrăjitori, erau tot felul de oameni și creștinii duceau, cred, sunt sigur, o viață destul de grea în mijlocul acestora. Apostolul Pavel îi încurajează și le spune că se roagă pentru ei din închisoare și le spune și pentru ce se roagă. Dacă citim cu atenție în versetul 16, spune că să se întărească prin Duhul în omul dinăuntru. Aceasta era o încurajare și un lucru pentru care El le transmite unde să primească putere, în ce constă puterea, în omul dinăuntru. Poate că efesenii, poate că ce erau acolo, așa cum am spus, în acest oraș mare, antic, bogat, erau acolo tot felul, se făcea comerț, erau bănci. Poate mulți și în zilele noastre vor putere în omul din afară, în ceea ce se vede. Și mulți se roagă să primească putere în omul din afară, să vedem, să facem lucruri, să ne extindem în diferite situații, stări. Dar Apostolul Pavel spune că nu aceasta este voia Domnului, nu aceasta este o prioritate. Și spune că se roagă pentru toți ca să primească prin Duhul putere în omul dinăuntru. Și în aceste condiții Hristos va locui în fiecare din ei prin credință și cu rădăcine și temelie în dragoste. Și noi să venim în această dimineață să ne rugăm ca Domnul să ne întărească în omul dinăuntru. Amin. Să nu privim atât de mult la omul din afară, care așa suntem plătinați într-o parte și în alta și suntem de multe ori într-o direcție greșită să ne manifestăm, să primim putere și să facem multe lucruri ca să fie primit omul din afară. Frumusețea, ne spune și Apostolul Pavel, că stă în omul dinăuntru și mai mult puterea care avem în omul dinăuntru. Odată având acestea temelia în dragoste, Hristos locuiește pe fiecare dintre noi prin credință. Și atunci putem pricepe cu toți Sfinții, spune Apostolul, care este lărgimea, lungimea, adâncimea și înălțimea și dragostea lui Hristos, care este supremul, sumul. Haideți în această dimineață să venim și noi rugăciuni împreună cu surorile să cerem de la Domnul putere prin Duhul în omul dinăuntru. De multe ori și poate că am cerut putere ca Domnul să ne ajute, să ne întărească, să facem una sau alta. Dar parcă în omul dinăuntru, prin Duhul, de multe ori avem așa o lipsă. Ne rugăm ca Domnul să ne dea această tărie fiecăruia dintre noi. Și așa cum s-au rugat și frații, avem și cazuri de boală, le cunoaștem, îndeosebim aceste zile, în aceste stări, se află și sora Ana lui Vali. Știu că este bolnavă, trece printr-o suferință și e o încercare și pentru dânsi și în familia lor și aceasta. Și sunt mulți. Cred că mai sunt care sunt bolnavi, cunoaștem, care sunt la casă, de bătrâne. Se aducem înaintea Domnului ca Domnul să-i mângâie. Haideți cu partea surorilor să venim în rugăciune și